La moment se lucrează la un proiect de lege pentru subvenționare, unde vor fi incluse iarăși măsurile pentru subvenționare pe anii de conversiune și totodată nu vor fi subvenționate doar anii de conversiune de la trecerea agriculturii convenționale la cea ecologică, vor fi subvenționați și producătorii care vor menține sistemul de agricultură ecologică. Actual avem un program național pentru dezvoltarea agriculturii ecologice care prevede twinning-uri pentru producători, pentru organismele de inspecție și certificare. Avem elaborare de broșuri, pliante în programul național prevăzute. Însă suntem la elaborarea altui plan de acțiuni care ar fi un pic mai actual și ar actualiza, să-l actualizăm conform situației actuale, pentru că programul național a fost elaborat pentru agricultură ecologică, a fost elaborat încă din 2006. Producătorii din agricultura ecologică sunt susținuți prin subvenționare, cum am mai menționat deja un pic mai înainte. Avem subvenționarea la culturile multianuale, care, suplimentar la agricultura convențională, un producător obține pentru încadrare în agricultura ecologică 5.000 de lei la culturile multianuale și 2.000 de lei la culturile eterooliginoase.